Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de Survival. În acest episod, cred că o să mergem să căutăm și noi un loc de casă și, nu știu, o să vorbim și noi despre canal și chestii. Văd că am pus în episodul trecut niște mâncare la prăjit. Aici avem tot ce am găsit în mine, uite, avem niște iron. Hai să facem și armura de iron pentru că contează foarte mult să avem măcar așa puțin armură, dacă știți ce zic. Ok. Mai avem 7 iron, dar avem măcar armură. Perfect. E perfect. Și da, în acest episod aș vrea să vă mulțumesc celor care s-au abonat la canalul meu și sincer chiar vă mulțumesc pentru asta. Am strâns 77 de abonați, adică în momentul de față am 77 de abonați. Sunt super fericit, am așa un chef să filmez în fiecare zi, mai ales când mă uit și văd că lăsați și niște comentarii acolo. Nu sunt multe, sunt 4, 3, 4, 5 comentarii, dar pentru mine este ceva, adică le citesc pe toate, adică, nu știu, mă simt fericit când văd că cineva lasă un comentariu sau un like sau, nu știu, știți voi. Deci, hai să vedem câte like-uri putem strânge la seria asta. Vreau să-mi dau și o seama care e cea mai apreciată serie de pe canal și, nu știu, sper să continuăm așa, hai să luăm copacul ăla, să continuăm așa tot timpul, adică cu like-uri și chestii, pentru că, nu știu, chiar îmi place canalul ăsta, sper să reușim să ajungem undeva. Hai să luăm și copacul ăsta să nu rămână aici așa. Ok, și hai să ne culcăm, cred că vine noaptea. Cred, da, uitați acolo pe aici pune soarele. Hai să luăm ultima mâncare de aici. Avem mâncare destulă cât să rezistăm pentru câteva episoade. O să luăm asta să spargem și furnalele pentru că nu mai avem nevoie. Ok, hai să luăm tot ce avem nevoie de aici, adică tot ce e important. Sidurile chiar nu avem nevoie, școala hai să luăm și pe asta. Ok, hai că mai vedem noi, avem destul de loc pentru toate. Ne culcăm și după aia putem să plecăm la asta. Trebuie să instalez și eu Java asta, că văd că în fiecare episod îmi apare. Ok, hai să plecăm. Luăm și chesturile, hai mă să luăm și chesturile. Aruncă pe asta și asta, nu am nevoie de ele, nici puiul, nici așa. O să căutăm noi. Deci în acest episod aș vrea să căutăm un loc de casă, pentru că, sincer, vreau să... Vreau să ne stabilim undeva, să începem și noi o mică bază, pentru că nu putem sta așa pe câmp, pur și simplu, pentru că, sincer, eu vreau să știu că am acolo o casă sau ceva unde putem să locuim, să supraviețuim, să zicem așa. Bă, nu știu, să mergem prin deșert sau să mergem pe acolo, nu știu, mergem pe aici prin deșert, așa pe margine. Nu vreau să intru în deșert chiar, vreau să mă duc pe acolo, nu știu ce, dar presimt pe acolo că pe acolo să dau de ceva bun. Acolo e acacia, hai să luăm tot sugarcane-ul ăsta, că o să avem nevoie de foarte mult sugarcane. Ce mi-ar plăcea să găsesc eu în această explorare? Niște vaci. Chiar mi-ar plăcea foarte, foarte mult să dau de vaci. Pentru că avem nevoie de enchantment table sau enchanting table, nu știu exact cum se zice corect. Și de la chiar avem nevoie cât de repede posibil, pentru că o să ne ajute foarte mult. Dacă nu, o să ne stabilim la locul ăla și o să mă duc să explorez eu ori off camera, ori on camera. Pentru că, nu știu, ar dura foarte mult. Uitați acolo un sat de villager, este mă. Este mă. Bun, ce fericit hai să mergem, luăm aici villagerul ăsta și după aia mergem în dreapta, cred că, nu știu, mai văd eu, să mă duc mai în față, habar n-am. Să vedem noi, și da, nu uitați chiar să apăsați butonul de like, nu știu dacă am zis atât, chiar am uitat, chiar vreau să văd care e cea mai apreciată serie de pe acest canal, pentru că, hai să luăm toți astea, și asta de aici, pentru că atunci am dat seama ce să postez mai mult, așa nu-i nimic, hai să luăm, aici smorco, yes, m-am găsit și mâncare, e perfect, credeți-mă, deci chiar e super perfect. 16. Hai să luăm toate semințele astea, ca să ne facem și la noi, acasă la noi, niște, o fermă, adică ferme și toate chestiile astea. De asta chiar vreau să caut repede un, un loc unde să ne stabilim, pentru că este, am dat și de bibliotecă. Hai mă, intră aici. Avem cărți. Asta m-a interesat, dacă am avea două din astea ar fi perfect. Pentru că
Na, cum am zis, avem nevoie de cărți. Asta? Du-te, bă, serios, mă, ce noroc avem. Nu cred, frate. Îmi pare rău, villager, vă stric casa, dar... treceți peste, știi ce zic. 42 de cărți, cred că avem destule, nu știu exact. Sunt 5-10, cred că da, cred că sunt destule. Hai să mai luăm, ups, am luat puțin falling damage. Acum avem și, deci villager din America, avem și... trebuie să găsim și morcovi, ăia cred că sunt morcovii. Da. Hai să luăm cum ceva ce nu avem, uite, saplingurile astea chiar nu avem nevoie. Bun. Că am găsit de toate ce nu trebuie, deci acum suntem Gucci to go, dacă știi ce zic. Ok, hai să vedem aici. Uite, mă, și plantează înapoi, mă, săracul. Așa, plantează tot. Nu, plantează, da, da. Bravo. Opa, îmi pare rău, plantează în continuare. Scuze. Ok, gata, hai că ți las aici să plantezi singur. Hai să mergem să vedem ce găsim în fierăria. Sau nu știu exact cum se numește. Iron Shadow. Asta nu mi trebuie numai. Am destule Shadow din asta, nu știu cum se zice în română. Șăi sau chiar, nu știu, nu vreau să zic, pentru că știu sigur că o să zic greșit. Bă, ești prost, aia e piramidă. Oh my fucking god, ce noroc avem. Oare v-am arătat seed-ul? Uitați, ăsta e seed-ul dacă vreți și voi să-l luați. Seed-ul l-am dat random, deci nu o să găsiți pe internet orice ar fi. Pentru că eu l-am dat random, deci să nu credeți că m-am uitat pe internet după seed-uri OP sau ceva de genul, nu, chiar nu m-am uitat. Și nu vine să cred că avem așa de mult noroc, adică avem spawn de scheleți. Avem tot ce ne trebuie, vă zic sincer, asta e cea mai tare mapă pe care am spawnat-o vreodată. Sincer vă zic acum. Hai să luăm tot asta și după aia mergem și noi. Aruncă asta, nu mai am vedere, stai să... Opa, what the fuck? What the fuck, în fine. Hai să aruncăm, asta nu avem nevoie, asta nu avem nevoie nici de asta, nici de crafting table, nu mai avem nevoie. Asta facem ca să avem numai scânduri loc, asta aruncăm. Asta e că le zicem că le ținem. Aici toate legumele am nevoie. N-avem nevoie. Respiration 3 n-am nevoie de un naibii. Egg-urile zic că le țin, restul ăsta n-am nevoie că îl găsesc imediat. Ouăle nici atât. Bun, gata, acum ne-am făcut și noi curat. M-am putem zice că ne-am făcut curat în inventar. Ok, hai să le dăm repede, să nu pierdem așa de mult timp pe la villagerul ăsta. Pentru că... Azi ce mai încolo, dar nu vine să cred că este și acolo piramidă, deci câte șanse! Câte șanse erau să găsesc și acolo piramidă, câte șanse, ziceți-mi. Deci cam 0 la 1000 să găsești așa. Ăla-i chest? What? Altă fierărie? Sau uite aia care am luat-o? Nu, uite aia care am luat-o, mă gândeam, what the fuck, cum neba? Mă gândeam că n-are cum. Ok, hai să luăm toate astea. Și să mergem și ce să luăm și așa. Mamă, dar cât au ăștia, frate? Ok. Pare rău, am de sus ferma puțin, dar... Ok, acum avem morcov, mâncare, tot episodul. Tot episodul, toată seria. Bă, mă enervează că am butoare secundare și la păs câteodată. Hai să explorăm și aici, după aia să plecăm de aici, pentru că vreau să găsim un loc să le facem și noi așa o mică bază. Aici intrarea. Opa, da. Trebuie să avem grijă aici. Aici, da. Nu, aici o să luăm și TNT-urile, nu știu niciodată. Bam. TNT. Nu știu niciodată ce vrem să demolăm și noi și nu o să mai avem. Iron, bun. Iron nu accept. Iron, bun, accept. Iron și oase. Și oase. Da, cred că ca niciodată nu găsești aici ceva bun, dar merită să încerci. Poate că o să ai noroc de niște diamante sau ceva. Căm cu cobblestone, dar na. Mai contează. Uite câte am aici, stai să le arunc. Să le lăsăm. Ok. Punem aici, că nu mai avem nevoie de sandstone. Pe unde era ieșirea? Pe aici. Ok, gata, hai să plecăm și noi, pentru că am explorat destul. Hai să mergem dreapta pe acolo, pentru că nu vreau să stau să explorez tot deșertul, că e foarte mare. Acolo e statul de villager încolo atunci. Sper să găsim un loc super șmecher, pentru că aș vrea să construim ceva șmecher.
Și vă zic de acum, nu sunt eu cel mai bun constructor sau chestii, chiar nu prea mă pricep la construit, dar o să încerc să fac cât mai bine posibil, o să mă uit mai și o să mă uit și pe internet și chestii, când vreau să construiesc ceva. La restul nu prea mă pricep, dar dacă vreau să fac așa ceva, iarăși cum am zis special, vă cât prinde și trebuie să mergem, să facem ceva așa, o să mă uit sigur pe internet, pentru că nu mi-e greu să mă la un tutorial două. Să trecem, mergem cu barca. Da. Hai să, nu, că aici numai cacea și chestii. Ok. Ok, hai să facem o barcă. Acum mă gândesc lucruri nași pe care o să fie că nu o să mai putem veni la spawnul ăsta de scheleți. Adică putem veni, dar e super greu să ajungem aici. O să facem, cred că, portal prin Nether. O să ne descurcăm noi, o să ne descurcăm noi. Hai să vedem până ajungem, dacă mergem tot pe aici așa. Hai, da, hai să mergem tot în față. Am făcut postul la coordonate, oricum o să venim înapoi. Hai mă să mergem pe aici. De acolo de gata, deci am dat de Dark Oak, văd acolo. Uite, perfect. Hai mă că nu chiar așa departe de aici, putem să venim. Acolo în... Nu, mergem pe aici. Aș vrea să fie oak, așa din aia normală, pădure normală, pentru că acolo îmi place sincer cel mai mult. Deși niște sugar cane, dar nu mă duc pre să le iau. Hai pa, nu mă pasă de o barcă. Chiar nu mă interesează. Mergem pe aici. Ok. What the fuck? Mă duc pe aici, hai. Hai să rămânem spre față. Nu cred că nu mi se pare așa un loc super bun. Dar vedem, ne căutăm, explorăm. Hai mă mai repede, mă. Bun. Cam aici sandul ăsta. Bun. Mergem tot înainte, uitați, aici începe să văd și pădure normală. Și acolo să fie... Este mă, câmpie? Așa pare. Acolo e din ăla. Mamă că aici deja începe să-mi placă. Uite, deci chiar arată bine locul ăsta. Avem munți. Să mai explorăm, să mai explorăm mai încolo sau... Bă, dar aici chiar arăta bine. Avem apă, avem așa locul ăsta între... Nu știu, să mă duc mai încolo sau... Chiar nu știu ce să zic. Aici ar arăta și mie care ceva. Aici chiar ar arăta și mie ca să faci ceva așa. Așa, o din asta. Nu, sincer, nu prea mă pricep la chestiile așa în pământ. Am pe aici oricâte. Mamă, ce ciudată... Ce ciudat loc. Hai să ne urcăm pe acolo. Nu știu te fac. Așa e ciudat. Nu știu, chiar vreau să găsesc locul perfect, dar... Hai să dormim. Serios, moștri. Bate-ne cu pingul nostru pe... Bun. Și creeper acolo. Lasă. Bun. Mergem pe aici. Hai, urcă-mă. Bă, ce mă nevează că îmi dau fail așa. Ciudat. Uitați, vedeți cum dau fail. Hai mă, că vezi, luăm și ții niște oase. Care nu... Ne-a dat arc, serios? Nu. Hai să mergem pe aici. Ok, cred că am dat de... Cred că mergem în direcția bună. Ce de arată acolo? Sau încolo, hai să mergem încolo. Bun.
Sau încolo merge mai bine. Așa îmi zice instinctul. Să mă duc încoace. Deci încoace mergem. Acolo mergem. Să nu cadem asta, ca să fie mai greu după aia. Bă, dar ce consumă asta? Ce repede îi se duce hunger-ul. Și doar e mâncare de porc, ce neba. Uitați, vorbim de porc și apar și ei. Deci tot în dreapta trebuie să o luăm. O peșteră, nu avem nevoie. Mamă frate, nu vreau pe dură din asta, vreau o câmpie. Că mă gândesc mai bine era să stăm acolo în gaura aia. M-aș întoarce. Dar nu mai știu pe unde. Și n-am făcut nici poză la coordonate, deci... Nu mă frate, hai că găsim noi loc. De ce să stăm așa cu gândul că poate găsesc un loc mai bun decât să... Mai bine să stăm explorăm episodul ăsta. Am zis că în episodul ăsta vreau să căutăm un loc de casă. Deci nu o să fie chiar așa ceva wow special. Dar... Da. Hai să mergem pe aici, explorăm. Nu aș vrea să fie așa pădure pe lângă mine, vreau să fie așa un loc liber, să nu trebuiască să stai o groază de copaci și chestii. Dar dacă o să fie nevoie... Mai căutăm, nu, că nu ne oprim din căutări. Da, ce să zic. Chiar nu m-am gândit la ce să vorbesc în episodul ăsta, am crezut că o să găsim mai ușor casa și locul de casă. Și o să începem să facem. Deci acum o să fie ceva gen... mai plictisitor, zic eu. Pentru că, na, dacă nu găsesc până încheie episodul, o să caut și off camera, pentru că, sincer să vă plictisesc aici, nu cred, am găsit mesa. Da, mesa, nice. Prima dată în viața mea când găsesc mesa în Minecraft. Oh my god, ce fericit în momentul ăsta sunt fucking happy. Hai să facem o poză la coordonate. E fucking mesa, nu vine să cred că am găsit ceva. E mesa? Așa se numește asta, nu? Oh my god, uitați ce culoare șmecheră. Yellowstone. Super șmecher. Mesa. Este, mă, am dat lovitura. Și că credeam că o să trebuiască să o caut foarte, foarte mult. Deci da, mesa găsită. O putem debifa de pe lista noastră de găsiri. Deci mesa am găsit-o, frate. Mă duc încolo cu bărcuța. Asta se numește mesa, da, biomesa, știam eu, mă. Mamă, ce șmecher că am găsit mesa, acum să putem face construcții super șmechere. Bă, nu peste barcă, hai. Mergi, mă, așa. O să mai mergem puțin încolo. E bine că am găsit mesa, sincer, e chiar super bine, pentru că, cum am zis, o putem face o groază de construcții super șmechere. Să nu mă bag în alea, că mi se sparge barca. Hai mă, să sper să găsim și un loc de casă. Dacă găsesc un loc de casă bun, mamă, deci sunt super fericit. Uite acolo din ăla. Bă, dacă te găsim în episodul ăsta să-mi bag piciorul, hai să-mi locolim. Bine, asta se găsește ușor. Dar imaginați-vă, am găsit o dată, ți minte, în prima așa am găsit vreo 3. Deci în fiecare din astea sunt vreo 9 blocuri de gold. 9 blocuri de gold ar fi foarte mult. Aici dacă găsești, explorezi multe din astea, poți să faci un beacon foarte ușor. Asta o și să facem noi din chestiile astea, când o să avem beacon, o să venim și le explorăm aici. Pentru că, da, găsești 9 blocuri de diamond, ții minte, de iron, ții minte și, doamne, ce nebunus, de gold. Ai, nu dădeam spre nice. Deci sunt foarte, foarte bune, mai ales dacă găsești și multe. Și se găsesc destul de ușor, credeți-mă. Dacă stăm așa și te mergem pe ocean, găsești-o cu câte vrei tu. Deci da. Și dacă ai și puțin noroc, chiar găsești foarte, foarte multe. Deci da, cum am zis, nu o să fie cel mai distractiv episod, dar nici cel mai plictisitor pentru că am găsit mesa. Nu, și nu avem ce face fără un loc de casă corect corespunzător. Un loc de casă corespunzător, dacă știi ce zic. Bă, am crezut că dau și eu aici de ceva, dar de fapt e doar o insulă. Ar fi tare să ne facem așa casă pe insulă. Chiar ar fi tare. Uite, încă unul, cum am zis.
Deci se găsesc super, super ușor. Chiar foarte ușor. Am mers puțin, deja am găsit, să zic, 18 blocuri de gold. Deci v-am zis eu că se găsește bine. Dacă vrei să faci beacon, asta e cea mai bună modalitate. Adică, na, bine, poți să stai și minești. Nu. Dar aici îți trebuie niște lapte să ții cu tine când îți dau ea. Uh, cum se numește? Nu mai știu cum se numește poisonul ăla. Fatigu, cred că da. Ceva de genul. Ce sau de mă? Nu mă vezi un pește dacă mă pare în față. Uite încă unul, ești prost. What the fuck? Mamă, deci găsim orice, numai nu dăm și noi de un lot de casă șmecher. Da, uite câte chestii avem aici, sunt super șmecher. Acum sunt gen așa fericit că am găsit și cărți și tot. Dă-ne ceva? La ce bloc suntem? Minus 725. Oh my god, hai. We can do it. Uitați cum se vede. Încă unul acolo. Sau what the fuck? Ok. Oh. Bagă-te aici. Hai, te rog să fie ceva frumos. Cred că e doar o insulă. Am vrut să zic să stăm pe insula asta, că avem și animale, dar parcă nu aș vrea pe o insulă. Sau să stăm pe o insulă. Arată șmecher. Arată chiar șmecher. Hmm. Chiar nu știu. Îmi bat piciorul de știu dacă să stăm pe insulă sau nu. Nu, mai căutăm. Nu stau aici. Opa. Bă, ce-am găsit că am găsit și noi cleiul ăsta. Mă, te rog să găsim ceva. Sper să găsim ceva, dacă nu, asta o să facem în episodul următor, oricum o să explorez așa off-camera, pentru că uitați, am pierdut un episod căutând, dar a fost și distractiv pentru că am găsit villager, am găsit chestii din astea și nu le puteam face astea off-camera, pentru că după aia ziceați, ai, de unde e aia, știți? Deci oricum trebuia să filmez chestiile astea, pentru că na, uite, am găsit, uitați câte chestii am găsit. My god, deci sunt chiar super bucuros de mesa ăla și chestii. Bă, aici nu se mai spar barca, că văd că are așa, bă, gros de insule. Bă, cred că aici dăm deja de deșert, cred că dăm de... Cred că nu mai o să fie insula aici. Ok, iară o să mergem pe pământ. Super, super complicat, avem și capa frumos acolo. Ok, hai să ne băgăm tare în zidul ăsta sau... tot am spart-o. Ok, deci hai să mergem. Hai să explorăm pe pământ pentru că, na. Văd că nu găsim nimic așa frumos pe... Am vrut să fac pe insulă, dar mă gândesc că poate nu o să am destul de resurse. Bine, copaci, aveam și animale acolo, dar mă gândesc la... că nu o să aveam nici destul loc și după aia trebuia să facem noi așa frumos pe lângă... Dacă vrem să facem și noi niște construcții așa mai mari, mai șmechere, trebuia să... Asta, cum să zic... Să facem așa, să extindem insula și trebuia să facem frumos, așa, să nu fie pătrat, știi ce zic. Era mult mai complicat să facem așa un relief frumos și chestii, deci, mă, nu zic că și asta e tot așa o insulă. Uitați, da, mă, cred că am găsit ce vreau. Sper. Ok, hai să vedem. Acacia iarăși. Uitați, acolo e ăsta, Rancorea Acacia. Deci cred că nu o să mai avem noi șanse să ajungem la spawnul nostru, doar dacă o să facem prin portal, da, prin nether, dar chiar nu știu cum să face prin nether. Faci. Ce să zic, hai mă că e destul de frumos. Nu, mai explorăm încolo. În Acacia nu rămân oricum. Cum ar fi să rămân acum în Acacia? Uai, cred că ar fi ceva mai retardat, om. Mă duc încolo, uite, încolo mai văd acolo ceva. Nu, acolo tot o să fie tot la fel. Bă, dar am crezut că dau și eu de ce doresc. Oh my god. Uite, tot așa că mă duc încoace.
Poate că avem o șansă să dăm. De ce vreau? Eu vreau pur și simplu vreau o câmpie. Acolo avem loc să construim, avem animale, avem tot ce vrem noi. Deci o câmpie ar fi perfect. Uite mă frate, am în casă câmpie deja. Gata mă, ne-am găsit și noi locul de casă. Uitați și ce avem și apă, șmecher aici locul ăsta. Îmi place, îmi place. Cred că ne-am găsit și locul. Hai să ne culcăm prima dată. Da, aici cred că o să rămâne. Avem oi, avem acacea în jur. Avem tot ce ne trebuie. Ok, avem iepuri, avem oi, avem... Oh my god, ce șmecher. Ce frumos e locul ăsta. Jur, uitați. E așa apa așa mică din asta. Mamă, deci chiar super șmecher. Oameni buni, am găsit mesa, am găsit tot ce am vrut noi. Ne-am găsit și locul de casă. Cred că aici o să facem, pe aici shop undeva să fie casa noastră. Acolo avem deșert. Aici avem... Oh my god, ce șmecher e, frate. Jur că e foarte, foarte șmecher, uitați. Aici poate să fie așa ceva, nu am, deci am o groază de idei, uitați și mina aici, oh my fucking god, de vă aștept următorul episod să vedem ce o să facem pe aici. Deci da, oameni buni, hai că filmăm deja de vreo 27 de minute în care nu m-am plimbat și da, am meritat, sincer am meritat, am găsit un loc super, super șmecher, uitați ce șmecher arată aici, numai cu băzi din aștia. Zic să, o să mă uit așa puțin prin zonă, ori să facem pe aici pe undeva așa o casă, ori pe acolo pe undeva, o să vedem noi, ok. Cam atât a fost și cu acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare, salut!